Slava lui Dumnezeu stă ascunde a lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Când adversitatea se îmbracă în ispită. Pentru că adversitatea poate să ia mai multe forme, dar sunt două forme principale. A zice, este adversitatea frontală, unde dușmanul vine frontal, unde leul vine frontal să-l combată, să se împotrivească lui Samson. Da? Apoi este o altă formă sub care vine adversitatea. Sub forma de ispită, sub forma subtilă, sub forma ascunsă. Ambele forme există pentru că când dușmanul vede că ai rezistat la una, trece la alta. Uite, aș vrea să, nu știu dacă o să avem timp, dar hai deja să-ți arăt un lucru în Psalmul 91, zice așa, la versetul așa, la versetul 13 zice așa: vei pași peste lei și peste năpârci, vei calca peste pui de lei și peste șerpi. Leul și șarpele. Leul este adversitate frontală. Îl vezi venind. Șarpele este adversitate, acea formă mai ascunsă, mai subtilă, sub forma de ispită. Când adversitatea se îmbracă în ispită. Vreau să-ți spun un lucru, fratele meu și sora mea. Unele forme de adversitate le vedem mai ușor, cum ar fi o furtună care te împiedică să ajungi la destinația. Dar fi foarte atent la următorul lucru. Când se multiplică ispitele, când treci într-o perioadă unde vezi că ești mai mult ispitit decât de obicei, sau când un set nou de ispite care înainte nu l-aveai și încep să apară în viața ta, e un moment critic. Ascultă bine ce spun. Când se multiplică ispitele, este un semn că ceva urmează. Când un set nou de ispite care înainte nu l-aveai, dar încep să apară în viața ta, din nou este un semn că ceva important urmează. Și entitățile spirituale care văd mișcările spirituale, care au văzut ceva și care te urăsc și vor totul, că nu vor deloc să intri în destinul tău, vor avea grijă să se multiplice anumite ispite sau chiar să apară un nou set de ispite, un nou tip de ispite care nu l-aveai înainte. E tot o formă de adversitate. Doar că nu este frontală, nu este leul, este șarpele. De exemplu, la versetul 5 zice așa: nu trebuie să te temi nici de groază din timpul nopții, nici de săgeața care zboară ziua. Deci, din nou, ceea ce săgeata care zboară în ziua o vezi. Groază din timpul nopții nu vezi. Este ascuns. Și noi avem de-a face cu aceste două adversități. Dacă ne uităm la Samson, a rezistat la leul. Dar când a venit șarpele, n-a rezistat. Când adversitatea a venit sub formă
de împotrivire, de leu, a rezistat. A stat în picioare. Când adversitatea a venit sub forma de șarpe, de ispită, a fost mușcat. Înțelegi ce vreau să zic? Deci când vezi că vin mai multe ispite, e momentul unde să te rogi mai mult. Pentru că acele ispite este o adversitate, deși e altă formă. Ți se oferă, de exemplu, să te compromiți pentru nu știu ce. Ți se arată, uite ce a făcut Satan la Domnul Iisus. Zice, uite, vezi toate bucățile, ți le dau, dar să te închid mie. Când e foarte clar, omul trebuie să se închine doar la Creator, la Dumnezeu. Dar Satan oferă ceva, zice, ok, știu că ai învățat că este greșit, dar iată, uite, ți oferă asta. Nu ai vrea să renunți la principiul tău, nu ai vrea să renunți la adevăr. Când adversitatea ia formă de ispită. Și ascultă-mă, dacă ești un copil al lui Dumnezeu care vrei să treci cu Dumnezeu, vrei să te apropii de Dumnezeu, vrei să mergi departe cu Dumnezeu, vei avea parte de ambele. Vei întâlni și leul și șarpele. Vei întâlni împotrivirea frontală, dar vei întâlni și împotrivirea care vine sub forma de ispită. Cu alte cuvinte, vreau să spun, vei întâlni și leul, dar vei întâlni și Dalila. Poate asta altcineva înțelege mai bine ce vreau să spun. Da? Adversitatea poate ia o formă unde nici nu-ți dai seama că este adversitate. Poate ia o formă unde nici nu vezi de ce să te lupți. Poate ia o formă, nici nu vezi neapărat unde e pericolul. Cum se șarpe, se mișcă foarte încet în zonele unde sunt, ei pot intra într-o casă foarte încet și locuitori nici nu știu că a intrat ceva. Și în timpul nopții poate liniștit să se ducă să muște pe cineva. Da? Sper că nu ascult proteina asta noaptea, că nu vreau să influențez visurile tale, dar am luat asta doar ca exemplu. O să mă opresc aici azi dimineață. Am vrut să-ți prezint aceste două forme. Forma vizibilă și forma subtilă. Împotrivire frontală, împotrivire subtilă sub formă de ispită. Dacă este tot o împotrivire, pentru că scopul final este să te dea la o parte, să nu intri de plin sau să nu treci de plin destinul tău. Dumnezeu să ne ajute. De aceea te invit, te provoc să fii un om care te rogi. Să fii o femeie care te rogi. Pentru că în astfel de momente, ce te va ajuta este rugăciune care l-ai făcut și rugăciune care o să le faci atunci. Există anumite ispite dacă nu te găsezi cu niște rugăciuni în spatele tău, vei cădea. Există ispite care nu rezist la ele doar că începi să te rogi când vin. Nu. Sunt ispite care când te găsezi, ar trebui să te găsezi cu niște ore în spate în rugăciune ca să rămâi în picioare. De unde știu? Domnul Iisus când învață despre rugăciune zice așa:
una din lucruri trebuie să ne rugăm, zice, și nu ne du în ispită și izbăvește de cel rău. Cu alte cuvinte, te rogi pentru ispită înainte să ajungă ea. Ce înseamnă asta? Înseamnă chiar acum, dacă nu ești ispitit, ar trebui să te rogi, Doamne, când va veni ispită, păzește-mă. Când va veni ispită, scapă-mă. Când va veni ispită, să găsesc ușa de scapare. Iar dacă ești deja în perioada unde ești ispitit, trebuie să multiplici rugăciunile. Mai ales dacă în spate nu ai rugăciune făcute dinainte, împotriva ispitei. Que Dieu te bénisse.